Vă salut, vreau să vă vorbesc despre riscurile la care vă expuneți în urma unor condiții stresante la locul de muncă, dar și riscuri ale societății contemporane în general. Sistemul ne ademenește cu bani sau cu alte beneficii, mai mult sau mai puțin iluzorii, pentru a ne încadra într-o ierarhie și a executa ordinele venite pe această linie ierarhică, dar nu ne spune care sunt riscurile și care e statistica celor care reușesc să iasă pe plus din această experiență. Vorbesc atât din propria mea experiență pe care am trăit-o, cât și din experiența altora pe care am cunoscut-o direct sau indirect prin studiu. Principalul risc din care apoi decurg și celelalte este starea de perpetuă agitație, superatenția, supraatenția, entuziasmul excesiv. Eu am numit asta într-una din cărțile mele tulburare hiperstenică. O astfel de stare vine în urma unei prea mari concentrări, în special la muncă. Excesul de atenție implică o nevoie de satisfacție conform configurației noastre biologice. Suntem practic niște prădători evoluați și practic avem aceeași configurație biologică precum aceștia. Prădătorul își urmărește prada, e concentrat asupra ei, atenția este forțată la o stare de expectativă, acolo este concentrată energia psihică și cea fiziologică și aceasta explodează în efort, în sprintul vânătorii. După care, evident, urmează satisfacția savurării hranei. Cam asta este ordinea. Întâi atenția, după care satisfacția, una vine după cealaltă. După care, după ce instinctul este satisfăcut, atenția animalului scade, animalul se relaxează. Da? Din păcate, la om în condiții de stres, atenția este abuzată. Da? Suntem într-o continuă stare de alertă, iar abuzul ăsta de atenție conduce la lăcomie. Există doi psihologi experimentali renumiți care în anii 1970 au făcut studii pe șobolani și pe maimuțe. Mai exact, le-au administrat șocuri mecanice și electrice. Am mai vorbit despre ei în vlogurile sau în textele mele precedente. De asemenea, și în acesta o să pun un link în descriere către aceste studii și fiecare se poate dumeri. Ei au observat că în urma acestor șocuri electrice și mecanice, aceste animale au dezvoltat o nevoie mai mare de consum față de restul de animale care nu primeau aceste șocuri. În special, o nevoie de consum în ceea ce privește hrana și sexualitatea. Ei bine, la fel se întâmplă și în cazul omului. De fapt, stresul este un traumatism imaginat. Este un traumatism al amenințărilor, dar care, chiar dacă nu e pus în act ca și traumă, totuși psihicul, mintea noastră îl percepe ca pe un traumatism real. Cu cât stresul e mai mare la muncă, cu atât munca este mai periculoasă. Munca asiduă și grea implică acest gen de abuz al atenției și, evident, o lăcomie generalizată în viața noastră.
Și ce aduce lăcomia? E bine, lăcomia este incapacitatea de a avea satisfacții normale și naturale conform cu natura umană. Practic, lacomul este la fel ca și dependentul de droguri, la fel ca și narcomanul. Deși pe moment acesta are satisfacție în urma consumului, în timp el se obișnuiește cu doza, devine dependent de ea, în sensul că dacă nu consumă drogul în cauză, intră în sevraj. El trebuie să mărească această doză pentru a avea același grad de satisfacție. Știți povestea, o supradoză duce în mod invariabil la moarte. Cam la fel este și cu lacomul. Dacă nu obține mai mult de la lumea asta, practic el intră în sevraj, deși nu are nevoie urgentă de asemenea consum. Și cu toate astea, lacomul se află în aceeași stare de insatisfacție precum animalul fometat. Da. Și asta conduce la pervertirea a două mari instincte umane, respectiv cel nutritiv și cel sexual. Lăcomia o să le analizez în continuare pe fiecare. Mai întâi despre lăcomia nutritivă. Ea duce la foame constantă. Stomacul e plin, dar totuși lacomul nutritiv simte în continuare foame, ceea ce e anormal, e nenatural. Am trecut prin așa ceva atunci când lucram intens. M-am îngrășat 20 de kilograme în câțiva ani. Abia când am ieșit din acest mediu stresant și am ales un stil de viață mai echilibrat, mi-am redus greutatea. Văd din ce în ce mai mulți oameni supraponderali pe stradă, îi încurajez și la fel vă încurajez și pe dumneavoastră cei care priviți acest video să faceți sport, dar nu e suficient doar sportul, din păcate. În primul rând, vă recomand ieșirea din aceste medii stresante care vă ademenesc cu diferite satisfacții mai mult sau mai puțin iluzorii. Degeaba țineți dietă ca să slăbiți dacă lucrați într-un astfel de mediu stresant. Amenințările pe care le primiți vă alat pe această linie ierarhică de transmitere a ordinelor în care sunteți înscris și vă vor aduce agresivitate, iar această agresivitate se manifestă și prin suprasecreția de suc gastric în stomac. Corpul crede că sunteți deja la vânătoare și se așteaptă să îl hrăniți. Da? Stomacul practic se pregătește pentru savurarea hranei ce urmează. Desigur, asta înseamnă că va fi continuu foame dacă lucrați în astfel de mediu plin de amenințări. Așa că n-are niciun sens dieta fără un loc de muncă echilibrat în care să nu cădeți pradă acestor amenințări continue. O fomentare prelungită chiar vă poate aduce riscul ulcerului gastric și practic îmbolnăvirea și mai mare. Din cauza acestei prea mari acidități stomacale urmată agresivității, da? Care se dezvoltă în dumneavoastră datorită mediului stresant. Medicina psihosomatică a arătat cu exemple concrete și statistici ce legătură există între stres și ulcerul gastric. Da? De fapt, toate bolile, exceptând pe cele moștenite sau cele cauzate de contactul cu substanțe toxice, sunt condiționate de un stil de viață stresant. Stresul duce la boli fizice, da? Este o realitate.
Iată că banii în plus pe care îi luați de la job nu vor putea să vă ajute prea mult, practic vor merge înapoi la repararea sănătății pe care vi-ați șubrezit-o pe termen lung. Câștigul mai mare în condiții de stres nu înseamnă nimic, de fapt înseamnă chiar pierdere, aduce doar lăcomie, adică perpetuă insatisfacție, nemulțumire de sine și de anturaj. Și cei apropiați se simt agresați de nemulțumirea dumneavoastră și apoi nu vă mai doresc la ei în anturaj. Așa că până la urmă, iată că lăcomia asta aduce însingurare, deși ar trebui să credeți dumneavoastră că va aduce, eu știu, o mai bine primire din partea anturajului. Mai departe o să vorbesc cam atât despre lăcomie nutritivă. O să vorbesc în continuare despre celălalt instinct pervertit de lăcomie, respectiv cel sexual. Și o să încep cu problemele pe care le aduce în instinctul sexual feminin. Acesta este selectiv, caută masculul cu cele mai bune calități, conform cu interesul lui puiului de supraviețuire, care de fapt a creat acest instinct feminin sexual. Da? Specia umană nu mai are într-adevăr probleme de supraviețuire, suntem de departe vârful lanțului trofic, probabil că am fi printre ultimele specii care ar pieri de pe acest pământ în condiții vitrege. Însă, evident, cu toate astea, instinctul sexual feminin a rămas la fel de selectiv și va rămâne în continuare, da? Pentru că urmează funcția lui animalică, biologică. Da? Ei bine, la femei, lăcomia sexuală se manifestă cumva diferit, prin trăirea asta angoasantă a speranței de a fi partenera unui bărbat de o înaltă clasă. Și chiar dacă femeia aparține unei clase sociale înalte, totuși își dorește un zeu ca partener, da? E nemulțumită de partenerul specific clasei din care ea provine. Da? În lipsa unui astfel de bărbat, lăcomia sexuală feminină poate conduce la răceală față de partener și în final la frigiditate. E paradoxal, e absurd, da, așa se întâmplă. Unele femei ajung să practice un soi de prostituție mascată în căutarea unui astfel de partener ideal și să piardă practic mult timp din viață. E normal pentru instinctul sexual feminin să vrea constant ceva mai mult, să vrea ceva superior, dar ea normal să se retragă într-un astfel de turn de fildeș emoțional și să-l aștepte acolo pe făt frumos, ceea ce desigur conduce la ruperea relației cu partenerul actual, care are și el problemele lui. Urmează să vorbesc și despre lăcomia sexuală masculină mai de aici încolo. La bărbați așa ceva conduce la plictiseală față de partener, față de comportamentul sexual normal și tendința spre excentricități sexuale. Da? Cel mai puțin sever dintre o astfel dintre aceste, cea mai puțină severă pervertire a lăcomiei sexuale masculine este poligamia, da? Adică dubla relație iubită-amantă sau soție-amantă. Da? Adică, în principiu, o relație sexuală cu a doua femeie și aici apar problemele pentru că sunt rare femeile care să accepte așa ceva din postură de iubite sau soții. Iar dacă femeia află că
relația se distruge sau ea se închide în sine. Deci, practic, ceea ce înseamnă același lucru. Iată că ce probleme pot aduce atenția supra-solicitată, stresul și lăcomia, da? Practic, sunt trei lucruri în același, într-unul singur. Și aici aș vrea să fac o mică paranteză în privința culturii prostituției care se promovează la emisiunile cu piții poance și care atrag tinerele fete naive. Da? Noi, riscul către o astfel de mentalitate a prostituției practic ne amenință ca și națiune. Nu există nimic mai grotesc pentru o națiune decât o grămadă din asta lascivă de bărbați care fluieră pe stradă după o femeie îmbrăcată special și ea provocator pentru a atrage un client cu o mașină scumpă. Da? Deci ea caută pe unul cu o mașină scumpă și în spatele ei o grămadă din ăsta de amorfă de bărbați libidinoși care o fluieră și încearcă să o seducă, să îi atragă atenția. Din păcate, către asta riscăm să ne transformăm ca națiune. Da. Și tinerele fete, din păcate, sunt ademenite la o viață aparent ușoară prin vânzarea trupului, dar ele nu știu ce riscă. Da. Uite, spre exemplu, cazul Caracal poate să se repete către o astfel de fată educată în astfel de mentalitate. Da. Chiar dacă nu veți întâlni așa ceva pe viitor, un sadic din ăsta ucigaș, eșecul personal pe termen lung este mult mai mare în cazul prostituatelor decât în oricare altă profesie. Și, din păcate, sistemul social iar nu povestește despre statisticile vieții prostituatelor. Da. Deși pare că le ridică din sărăcie, totuși prostituția le duce pe multe fete la marginalizare, la dependență de droguri, la moarte prematură. Astea sunt riscurile. Așa că uitați, tinerelor fete, de astfel de emisiuni. De fapt, pentru toată lumea, uitați de televiziuni în general, pentru că sunt puține emisiuni care conțin adevăr, sunt atât de rare încât chiar nu merită riscat și uitat la ele. Da. O să revin un pic mai jos la dependența de televiziuni și de presă. Am tot vorbit despre așa ceva și încă voi continua, pentru că, din păcate, presa a ajuns un instrument al dezumanizării și al manipulării. Deocamdată n-am terminat subiectul sexualitate dereglată. Lucrurile pot fi mult mai grave decât poligamia nemărturisită și neacceptată de parteneră. După cum spuneam, poligamia asta e cea mai ușoară formă de lăcomie sexuală, dar ea poate duce la predispoziția pentru comportamente sexuale și mai excentrice. De fapt, întregul spectru de tulburări ale libidoului are la bază tocmai această stare de constantă supraexcitație ce vine de la abuzul de atenție datorat stresului. Am făcut în trecut un video despre predispoziția asta psihopatologică spre sexualitatea anală, în care cad cei care activează în domenii depresive cu un alt grad de stres, precum justiția, poliția, armata. O să-l pun în icoanele de sugestie de la finalul acestui video sau chiar în descrierea lui. În formă extremă, acest sadism moderat al satisfacției sexualității anale, preferința pentru sexualitate anală, poate deveni sadism ucigaș, precum cred că s-a întâmplat în răpirea celor două fete de la Caracal.
plus fata decapitată în Parcul Romanescu în 2017 din Craiova, de care nu se spune nimic, pentru că sistemul are cumva intenție și are interes să ascundă lucrurile astea și să convingă cetățenii că acolo e vorba ori de iluzoriu butoi, ori de trafic. Însă statisticile nu se adeveresc. Da. Nu insist acum pe acest subiect, cred că o să pun unul dintre articolele mele în descrierea acestui video spre ceea ce cred că s-a întâmplat la Caracal. Iată că riscurile de a transmite urmașilor dumneavoastră astfel de configurații psihopatologice extreme îi face și pe ei practic niște victime, pentru că dacă libidoul se pervertește formal în asemenea măsură încât să aibă satisfacție doar ucigând femeie, e clar că această nevoie morbidă nu poate fi pusă în practică la fel cum poate fi pusă o satisfacție normală. Practic, un astfel de urmaș cu predispoziții sadice din asta extreme, ucigașe, nu are satisfacția sexului normal, e ca un om necăsătorit care caută un partener. Ei, asta riscați la urmașii dumneavoastră prin expunerea îndelungată în condiții de muncă stresante. O altă tulburare a libidoului condiționată de expunerea părinților sau predecesorilor la condiții de stres este homosexualitatea. Eu personal nu o consider o lucrare a diavolului sau vreo boală contagioasă sau periculoasă. Nu mi-aș certa copiii dacă aș auzi că ar avea așa ceva. Homosexualitatea nu este echivalentă cu lipsa de calitate umană. Mulți homosexuali au creat lucruri remarcabile în istoria umanității, însă chiar și în cele mai tolerante țări, din păcate, ei riscă să fie blamați și marginalizați și situația asta nu se va schimba prea curând, așa că e mai comod să fii normal, chiar din punctul de vedere al vieții sexuale e mai comod să fii normal, de asta e de preferat să fii normal. O viață stresantă așadar aduce acest risc pentru urmașii cu orientare sexuală spre același sex. O să revin în viitor cu un video special dedicat acestei teme față de ceea ce cred eu că sunt cauzele homosexualității. Ea are legătură în mare parte cu stresul și supra-solicitarea atenției noastre, adică cu hiperstenia pe care acest mediu o implică și pe care în general homosexualii le moștenesc de la părintele de sex opus. Da? Din această cauză, libidoul lor e modelat în spiritul libidoului supraexcitat al părintelui de sex opus, ceea ce duce la preferința pentru același sex. Pentru că, de fapt, homosexualul are în el conformația libidoului părintelui de sex opus pe care îl moștenește. Deocamdată nu vreau să insist mai mult pe aceste aserțiuni. Țin doar să recomand celor mai tineri să vă alegeți partenera sau partenerul sexual cu intensitate libidinală apropiată de a dumneavoastră. Nu să fie un partener hiperactiv, iar celălalt plat. Deci încercați să găsiți asemănări. Da. Bărbatul are în mod normal un libido, de cel mai multe ori un libido mai puternic, ceva mai puternic, dar nu trebuie să fie mult mai puternic și e valabil pentru ambele sexe, că sunt și bărbați cu un libido plat și de asemenea femei cu
un libido foarte activ, hiperlibidinale. Cam astea sunt riscurile de deformare libidinale ale condițiilor de viață stresantă în mare. Desigur, tot spectrul tulburărilor libidinale, până la urmă, la fel ca și spectrul tulburărilor psihice din care cele libidinale fac parte, pleacă de la aceste două mari cauze pe care le-am menționat anterior, respectiv hiperstenia și traumele înregistrate de la urmași sau din propria experiență. Predispoziția asta spre lăcomie conduce și la tendințe criminale. Acestea pot fi puse în act și atunci urmașii celor care trăiesc în condiții stresante pot dezvolta comportamente antisociale sau, împreună cu predispoziția libidinală excentrică, pe fondul unei educații în spiritul cinstei și onoarei, acestea pot conduce la depresii. Depresia constă într-un conflict între predispozițiile inconștiente ale temperamentului și cele educate ale caracterului. Sunt unele depresii care demonstrează că în străfundul lor există lăcomie și acesta este cazul episodului maniacal din ceea ce se cheamă astăzi tulburarea bipolară. Se numea în trecut psihoza maniaco-depresivă. Ei bine, în timpul acestui episod maniacal, practic subiectul e foarte activ, doarme puțin, se implică în jocuri de noroc, în scandaluri, în petreceri continue, deranjează vecinii. Se poate extrapola un astfel de fond psihopatologic mai sever sau mai ușor la toți depresivii. Practic, prevalența tuturor depresiilor în rândul populației este uriașă, conform Organizației Mondiale a Sănătății. 27% din populația occidentală suferă de diferite forme de depresie mai severe sau mai ușoare. Am mai vorbit eu despre asta și în textele mele și în alte videouri pe care le-am făcut. O să pun sursa acestei informații în descrierea acestui video de asemenea. O formă adiacentă a depresiei este alcoolismul. Altă problemă. Alcoolul este un drog, ca multe altele, care veselește starea mohorâtă a depresivului. De fapt, orice medicament împotriva depresiei, și mă refer aici la un medicament farmacologic, pentru că există și psihoterapie, da? Dar orice medicament din ăsta farmacologic este de fapt un drog oarecare, mai mult sau mai puțin diluat. Da. Din această cauză, medicamentele antidepresive pot crea dependența cu asemenea drogurilor autentice, adică alcoolismul este exact așa ceva. Practic, alcoolicul încearcă să scape de depresie în mare parte dintre alcoolici. Da? Adică depresivul consumă alcool pentru că alcoolul este cel mai accesibil drog pentru a-și reduce starea depresivă și iată că din depresie ajunge alcoolic, devine dependent de alcool. Conform aceluiași studiu, unui studiu făcut de aceeași Organizație Mondială a Sănătății, publicat în 2014, România se află pe poziția 5-a în lume în ceea ce privește consumul de alcool pe cap de locuitori. Întrebați-vă bunicii și, eu știu, unchii, persoanele în vârstă la care ajungeți cu care aveți contact la un moment dat, întrebați câți
alcoolici au cunoscut ei în tinerețe și acum căutați în cunoștințele dumneavoastră, căutați printre colegii de școală sau de facultate sau printre vecini sau printre rude și vedeți ce statistică iese sub propria dumneavoastră experiență. Iată, cam asta aduce, din păcate, civilizația și bunăstarea, în ghilimele. Da. Iată ce riscuri aduce excesul de atenție, că de acolo se pleacă. Hiperstenia, asta este de fapt una dintre cauzele generale ale tuturor tulburărilor psihice, alături de cele traumatice, după cum am spus. Adică accidentele, loviturile, bătăi repetate, atacuri din partea animalelor sălbatice și tot ceea ce poate fi traumatic. De fapt, toate tulburările psihice, după cum am spus, se reduc la aceste două mari cauze, adică traumatismele și excesul de muncă. Vă dați seama ce mare capcană este această cultură a lăcomiei care s-a instaurat la noi după anii 1990? Înțelegeți ce riscați pentru copiii dumneavoastră și mai ales pentru urmașii dumneavoastră? Toți banii pe care ei vi dau și cu care sunteți ademeniți în acest uriaș angrenaj de manipulare nu poate apoi acoperi găurile lăsate. Sistemul capitalist se dovedește astfel a fi mult mai draconic decât dictatura comunistă. De fapt, trăim într-o dictatură militară orchestrată de marile corporații prin spioni pe care serviciile secrete îi au infiltrați în toate instituțiile, în toate domeniile. Libertatea personală, desigur, într-o astfel de lume este o iluzie crasă, mai mare, mai gogonată decât iluziile evului mediu. Comunismul a ucis cu sânge rece elita intelectuală românească și câteva mii de dizidenți. Dar în rest, ceilalți aveau o doză lor de libertate, în afară de locul de muncă. Acest loc, în principiu, este originea sclaviei moderne, a abuzului de ordine și de supunere a omului. Însă, după aceea, aveau libertățile lor. Din păcate, astăzi, mulți lucrează acasă fără să-și dea seama, gândindu-se continuu la job, la problemele de acolo. Mulți deja în timpul liber sunt ascultați, practic, li se creează, li se face un dosar în timp ce ei cred că sunt liberi. Din cauza asta, capitalismul ucide încet și sigur prin aceste boli generalizate în corpul larg al societății și prin suferințele psihice imense. Moartea produsă de capitalism e lentă și mult mai dureroasă decât execuția rapidă a dictaturii. Dezvoltarea medicinii ne poate prelungi viața, însă asta e o viață de embrion artificial din ăsta, ca în filmul Matrix. Moartea directă, brutală, se întâmplă într-adevăr mai rar, însă la fel e și viața. Viața autentică și a devenit rară sub acest uriaș război informațional de manipulare. Ce avem acum este mai curând o cârpire medicamentoasă a unei vieți muribunde. Cam asta trăim în momentul ăsta. Diferența dintre dictatură și capitalism e aceea că victima e mai eficient convinsă că a fost vina ei pentru că a trăit un stil de viață nesănătos și s-a îmbolnăvit. Da? Același blamare a victimelor care se manifestă și în alte contexte.
Dacă în dictatură, de exemplu, vinovat pentru distrugerea unei vieți era ăla care a apăsat pe trăgaci și cei care au dat ordinele, dimpotrivă, după cum a observat foarte bine un mare filozof francez, respectiv Michel Foucault, între cei doi s-au interpus o grămadă de alte instituții, în așa fel încât vina practic e de neobservat. Da. Practic, această ierarhie a devenit mult mai colorată, mult mai diversificată, cu o mulțime de interpuși și fiecare dintre acești pioni, da, ai ordinelor te încolțește în dreaptă spre astfel de alegeri proaste în viață. Foarte puține dintre ele spun și despre această capcană a manipulării. Evident, este împotriva țelului lor, împotriva interesului lor ca tu să servești și să execuți ordinele. Știu că ajuns la sfârșitul vieții sau undeva pe patul de moarte sau într-o boală din asta cronică, lungă, crezi că e vina ta, nu poți să vezi în acest lanț de ierarhie cine te-a îndemnat spre așa ceva, nu poți să vezi acest aparat uriaș de propagandă și manipulare, ești confuz în urma influenței atâtor instituții și în final dai vina asupra ta pentru că n-ai fost suficient de deștept încât să alegi mai bine. Desigur, sistemul social nu vă spune despre aceste riscuri, după cum cred că la fel nu spune despre ceea ce s-a întâmplat la Caracal, despre adevăratul făptuitor pe care îl ascunde sub interfața acestui dincă. Sistemul social actual vrea doar să vă folosească pe post de sclav, vrea să munciți cât mai mult, cât mai eficient, vede doar profitul și face orice pentru a atinge maximum, da? Un profit din ăsta cât mai mare. Vrea să fiți cât mai pofticioși pentru a vă satisface plăcerile multiple și perverse contra unor servicii de subordonare într-o astfel de ierarhie toxică, da, de comandă. Sistemul social actual e sadic, da, mult mai sadic decât cele al dictaturii. Da? El nu se gândește la consecințele pe termen lung ale acestei practici, ci doar la satisfacția sa momentană de a vă transforma în niște roboței agitați și lacomi, fără timp de socializare și mereu nemulțumiți de sine și de propriul anturaj. Democrația actuală e o mascaradă precum cea mimată de dictatura comunistă. Cei mai în vârstă și aduc aminte că și atunci se mima votul, televiziunea și presa în general sunt la fel instrumente de manipulare și propagandă, la fel ca și atunci, cum erau pe timpul dictaturii comuniste. Da. Diferența față de propaganda făcută de atunci e că cea de acum se face cu pornografie, cu explozii, cu umor, cu tehnologie, cu 3D, cu tot felul de minuni din astea, dar minciunile sunt cel puțin la fel de gogonate ca și pe atunci. Din păcate, așa că uitați de politică pentru că totul e manipulare și vă pierdeți timpul cu ea și memoria. Da. La TV se promovează în general mentalitatea celui sau celor care pompează publicitate în aceste televiziuni. Și există alternative. Da. O mulțime de psihologi și de psihoterapeuți și-au deschis canale de YouTube. Chiar dacă nu vă regăsiți în cazurile descrise de ei, totuși urmărindu-i puteți găsi ceva mai util și mai interesant decât ce e la TV. Evitați, desigur, pe cei care merg la TV, eventual plătesc pentru asta, pentru că ei practic sunt deja
angrenați în această mentalitate a profitului. De asemenea, există canale YouTube cu conținut în spiritualitate și în religie. Da? Așa că decât să rămâneți închistați în mentalitatea asta, în manipularea media și mentalitatea profitului care vă înrobește, da? Vă înrobește mental. Mai bine urmăriți aceste canale și sunteți mult mai câștigați. Eu zic că astfel de riscuri merită doar într-un singur caz, anume pentru performanță în sport, în știință, în tehnologie, în cultură. Da. Riscurile rămân și în aceste domenii, că marile genii au trăit însingurate și de multe ori nu au lăsat urmași, precum Nikola Tesla, de exemplu. Dar cumva sacrificiul lor se regăsește în dezvoltarea materială și spirituală a umanității de mai târziu. Dar dumneavoastră care lucrați în construcții sau în agricultură, credeți că veți aduce un asemenea aport? Nu, sunteți pur și simplu niște piese în acest angrenaj care pot fi ori schimbate și aruncate la gunoi. Nu merită. Nu vă zbateți în Occident sau chiar în România ca să faceți palate pentru copiii dumneavoastră. Cu acest stil de viață, practic, ei o să vă vândă această casă pe alcool sau pe droguri și ce ați rezolvat? Unde ați ajuns? Era mult mai bine dacă rămâneați cu ei, creșteați împreună și îi educați în spiritul modestiei și a cumpătării. Asta e ceea ce vă recomand. Vă recomand renunțarea la mentalitatea lăcomiei. Desigur, averea e bună dacă vine pe fondul unui efort minim. Și cam asta se întâmplă cu stăpânii care profită la maxim de pe urma muncii voastre. Practic ei stau în vacanțe exotice și voi măliți pe la firmele lor, pe la moșiile lor. Desigur, ei sunt deștepți, practic își trăiesc viața la maxim din ceea ce se poate. Voi însă ați ales greșit. Bunurile materiale și banii aduc satisfacție doar pe termen scurt. Da? După aceea te obișnuiești cu ele și trăiești practic la fel cum trăiești și cu bani puțini. Da? Văd că de la o bună vreme încoace în România se folosește cu sens negativ apelativul săracule. Sigur, sărăcia nu e de dorit decât cei care iau ad literam maxima creștină zisă de Hristos, probabil, fericiți cei săraci cu Duhul. Mă rog, cei care cred în asta pot să trăiască în sărăcie, cum doresc. E bun pentru cei care decid să și trăiască un stil de viață, da, să se retragă specific, să se retragă din lume și să se mulțumească cu foarte, foarte puțin. Dar ca specie dominantă în lume, noi suntem programați spre deținere și control a unei proprietăți oarecare, al unui teritoriu. Da? Deci iată că trebuie găsit linia mijlocie, adică nu e bine nici o sărăcie din aia așa extremă, dar nici lăcomia, să știți că nu vă face nici pe departe bogați. Ba dimpotrivă. Comportamentul lacomului e de fapt tot unul de sărac. Din cauza asta, cei ce folosesc acest cuvânt sunt ei înșiși niște bieți membri ai clasei de mijloc și nu niște bogați, așa cum se visează ei și cum vor să fie tratați de către ceilalți. Da, o să revin în viitor cu detalii pentru fiecare categorie socială despre cum cred eu că e optim să trăiască.
Deocamdată mă opresc la aceste lucruri generale. Cam atât despre acest subiect. Când o să fac acest video, o să-l vedeți probabil în colțul din stânga sau din dreapta al acestui video. Vă rog să share-uiți, să recomandați acest video către cei care sunt foarte prinși în această capcană a manipulării, să-i ajutăm să iasă de acolo și să ne salvăm, practic, mentalitatea noastră încă neafectată, încă nemurdărită, neîntinată de această cultură a profitului care, iată, distruge vieți. Mulțumesc pentru atenție, o zi faină, vă doresc.